găsit o piață care vinde obiecte pentru magia neagră. Mamă, ce-i pe aici? Pisici moarte. Vai de capul meu. Țin camera ascunsă. Haideți să vedem dacă ne iese. Au lacăt pus la rezervorul de benzină, pentru că aici se fură benzină, pentru că aici nu există refrigerare. Evit să fac poze la copii sau să filmez copiii, că în general ăsta e un bilet sigur spre probleme. Bună dimineața! Mă aflu la Marș Sumbediun, fix pe plaja care marchează intrarea în Medina Dakarului, unul dintre cele mai dificile locuri de filmat. Și astăzi voi încerca, nu chiar imposibilul, dar puțin posibilul, anume să filmez în piețele locale din Medina Dakarului, unul dintre cele mai sărace cartiere de aici, din Dakar. Cam așa se prezintă plaja de aici, de lângă Medina Dakarului. Bărcile pe care le vedeți poartă numele de pirog. Un pirog este o barcă pescărească tradițională aici în Senegal și, culmea, este principalul mijloc de transport pe care migranții senegalezi îl folosesc pentru a ajunge în Europa. Problema cu aceste bărci este că nu prea fac față Mării Mediterane și Oceanului Atlantic, așa că ceea ce se întâmplă e că multe dintre ele sfârșesc în naufragii. Chiar zilele trecute o astfel de barcă cu 38 de cadavre a fost găsită aici, în Dakar, de către garda de coastă. Astea fiind spuse, parcurgem această piață de pește și încercăm să intrăm în Medina orașului, unde sperăm că vom putea filma cât se poate de bine și de mult. În general, din experiențele mele anterioare, în zona asta lumea nu este atât de fericită să fie filmată. Uitați cam care e situația pe aici, de se vede că ne apropiem de districtele mai locale. Principala problemă aici și de ce lumea nu prea vrea să fie filmată este că foarte mulți dintre ei vând chestii furate, vând chestii ilegale. Aici se găsesc piețe unde se vând produse folosite în timpul magiei negre, adică produse care fac subiectul unor anchete pentru braconaj, spre exemplu coarne de antilopă sau cap de maimuță. C'est un vlog, un travel vlog. Această zonă a apărut ca un răspuns al guvernului francez la epidemia de gripă din 1904. Practic, ei au făcut un cordon de epidemie, un cordon sanitar și au împins populațiile native aici în Medina, orașului vechi. În general o să încerc să filmez străzile, pentru că lumea nu prea este prietenoasă cu camera și dacă filmez străzile și încerc să vă dau așa doar un mic side-eye la produsele care se vând pe aici, cred că avem cea mai mare șansă să vă bag în atmosferă și să vedem cum se prezintă lucrurile. După cum vedeți, infrastructura aici este destul de deficitară și nu știu ce să cred legat de chestia asta. Clar nu este un loc unde o să vezi prea mulți albi, deci automat fac o mare notă discordantă. Nu pot să spun că este neapărat un mediu nesigur, doar că nici nu știu cât de bine primiți sunt pe aici cu o cameră, așa că ce o să fac, pe cât posibil, o să fie să merg drept, la un moment dat o să și pătrundem prin piețe și să sperăm la ce este mai bun. Aici sunt frigidere vechi, lumea repară foarte multe produse vechi și le dezmembrează pentru a le vinde pe piese. Vedeți astfel de operațiuni peste tot în Dakar, peste tot în preajma Dakarului, veți vedea astfel de operațiuni. Bulevardul pe care ne aflăm poartă numele de Bulevardul Guelete Tepe. Pe aici se află piețele din interiorul Medinei, acestui oraș, și planul este să facem un tur al Medinei
de la începutul până la sfârșitul ei, pentru că vrem să ajungem într-un tronson ce poartă numele de Marștilieni, pe care, dacă îl vom urma drept, reușim să ajungem în zona centrală a orașului, zona construită de coloniștii francezi. Traficul pe aici este de-a dreptul haotic, deci e puțin cam greu să navighezi. Ideea e că eu am mai făcut drumul ăsta ieri și oarecum cunosc străduțele pe aici, deci dacă se ia cineva de mine am unde să fug. Uitați, taxiurile despre care v-am spus au lacăt pus la rezervorul de benzină, pentru că aici se fură benzina. Hai că copilul ăla e drăguț. În general, copiii sunt mult mai prietenoși cu camera decât adulții. Asta mi se pare ironia sorții. Totodată, nu e genul deloc unde vânzătorilor le place să fie filmați și tocmai de aceea trebuie să respectăm această cutumă culturală. Eu încerc pe cât se poate să îmi mișc camera în jur ca să vă pot da o idee asupra acestui oraș. Haideți să și traversăm. Se traversează puțin mai complicat pe aici și în față avem unul dintre autobuzele lor tradiționale, autobuzele pe care le vedeți pe aici în Senegal. Uitați-vă cât de frumos sunt pictate, în general au mesaje pro-islamice pe ele. Pe acesta scrie Alhamdulillah, care înseamnă că îi mulțumesc lui Allah. Și astfel de autobuze sunt oarecum simbolul orașului. Un alt lucru care le face absolut iconice este faptul că lumea merge cocoțată pe ele. Deci o să vezi o groază de oameni care nu mai rezistă la 40 de grade, câte sunt pe aici, și merg cu ușile deschise ale autobuzului, așa sprijiniți. Și acum intrăm în prima piață. Cred că asta este Marș Gueltepe. Este o piață locală. Să vedem ce găsim pe aici. Uitați cum sunt taxiurile, deci majoritatea dintre ele sunt aduse din țări europene și făcute pe piese. Și o chestie interesantă e că pe multe dintre ele veți vedea o coadă de capră agățată pe geam. Cam așa se prezintă și piața lor. Uitați aici pește și văd că pun sare pe el, pentru că aici nu există refrigerare. Asta e carnea de pui. Deci, efectiv, nimic aici nu este refrigerat. Este o nebunie totală. Uitați peștele. Cât de proaspăt pare. Da, mirosul este incredibil de puternic, deci toată piața asta miroase a pește, deci nu mai pot. Și nu știu cât de proaspăt e, dar merg muștele pe el. Bă, ce-i drept, la urma urmei, este prins în ziua asta. Adică se vede pe el că e destul de proaspăt, este fix lângă mare, deci probabil e mai proaspăt decât congelat și nu se strică el atât de repede, nu se strică într-un timp atât de scurt. Era să dau peste fetița asta. Ia să vedem ce mai au pe aici. Aici sunt astea de croitorie. Bun. Uitați, pește uscat, este mâncarea lor tradițională aici. O folosesc în absolut orice, e un fel de condiment universal. Pun peștele la uscat în mâncare, îl pun absolut peste tot. Fug ăștia după muște pe aici, nu prea înțeleg ce se întâmplă. Tot felul de sosuri. Da, uitați, acesta este peștele uscat despre care vă vorbeam. Mirosul este incredibil de puternic. Și cam așa se prezintă lucrurile. Mi-a intrat nisip în ochi. Da, deci per total e destul de interesant. Eu acum sunt puțin în recunoaștere de zonă. M-ar interesa dacă aș găsi și ceva mâncare stradală. Momentan văd că doar o piață de pește. Nu pot să vin cu o ștucă de aia acasă. Peștele lor tradițional se numește tiuf. Cam tot ce vedeați acolo, macro ăla, purta numele de tiuf, se mănâncă cu orez și cred că asta o să și încercăm la prânz. Tocmai ce trebuie să intru pe străduța asta micuță. Deci nu știu dacă mă bagă bine GPS-ul, sincer să vă spun. Dar uitați-vă cum se trăiește aici în Medina. Evit să fac poze la copii sau să filmez copiii, că în general ăsta e un bilet sigur spre probleme.
o să ți se pretindă bani și chestii. Dar până acum, sincer să spun, oamenii de aici incredibil de ospitalieri și chiar nu am întâmpinat probleme și mă aflu într-o zonă unde vă dați seama, ca turist, nu prea cred că merge cineva singur. Acum, pentru Africa, Senegalul are foarte, foarte multe lucruri aparte. În primul rând, este printre puținele țări din Africa, dacă nu chiar unica, care din 1960, de când și-a dobândit independența, nu a avut o lovitură de stat. Toate cedările de putere, să spun așa, au fost cât se poate de democratice. Mai mult decât atât, e una dintre cele mai accepting, cele mai deschise la minte, țările cele mai tolerante de aici, în prisma faptului că primul lor președinte, Leopold Senghor, a fost catolic, deși ei sunt o țară 95% musulmană. Mamă, ce-i pe aici, pisici, moarte, vai de capul meu. Da. Deci, din punct de vedere al igienei, Delhi e lux. Deci, Delhi e lux, frăciuc. Tocmai aici am găsit o piață care vinde obiecte pentru magia neagră. Evident că nu pot să intru cu camera în ea, dar mă fac interesat că vreau să cumpăr și țin camera ascunsă. Haideți să vedem dacă ne iese. Oh, ok. Deci când nisip este aici pe jos, nu pot să vă descriu. Am pantofii praf, de zici că merg pe plajă. E și destul de obositor. Uitați aici, broaște, capete de maimuță. Chepri? Haideți că am reușit să filmez ceva. S-au prins și ei că sunt cu camera. Pe scurt, nu prea e voie să filmez piețele astea pentru că este braconaj. M-am făcut că vreau să cumpăr ceva și am întrebat dacă este ok pentru aeroport și mi-au zis că nu este. Evident că nu este. Erau capete de maimuță, coarne de animal, carapace de țestoasă, păsări de alea moarte. Deci, în general, aici, chiar dacă sunt musulmani, mai există și niște practici care s-au păstrat de dinaintea venirii dinastiei Almorvida din Maroc, care i-a islamizat prin anii 600 și încă sunt persoane aici în Dakar care fac magie neagră. Ba mai mult decât atât, în zona Ngor, în satul Ngor, localnicii de acolo, grupul etnic Lebu, sunt faimoși pentru exorcismul pe care îl fac în public. Deci este destul de interesant fenomenul și mă bucur că am putut să filmez așa ceva. În general, nu prea sunt de acord în cauza că nici în Senegal nu e legal să faci braconaj. Doar că am prins câteva cadre ca să vă faceți o idee. Erau doar vreo 4-5 tarabe care vindeau chestia asta. În Togo există cea mai mare piață din Africa dedicată așa ceva. Poate o să ajungem și pe acolo. În general, cred că o să trebuiască să-mi iau o cameră de aia ascunsă, o cameră de aia de spion. Că și GoPro ăsta e cam mare, să vă spun sincer, și filmez în niște locuri unde e destul de greu de filmat. Mă apropii de moschee și vreau să vă spun că efectiv dogoresc, simt că mă topesc. Hello, hello! Simt că sunt, nu știu, 30 de grade, dar se simt ca 40. Și uitați, și pe aici se mai vând leșuri de-astea. Doar că, în general, nu prea ai voie să le filmezi. Hai că suntem pe drumul cel bun, că văd că au început să se vândă covorașe de rugăciune. Ce-i pe aici? Văd că unele dintre ele sunt și capitonate. Sunt destul de ingenioși oamenii pe aici. Am auzit odată că interiorul acestei moschei este de-a dreptul spectaculos, fiind una dintre cele mai mari din lume și totodată o clădire simbol pentru Senegal. Personal, sunt sigur că o să-mi placă mai mult moscheea Divinității, pentru că e mai micuță, e mai intimă și mie îmi place așa mai micuț și mai intim. Dar hai să vedem și clădirile astea mai megalomanice. Mi-am luat un misba de la un vânzător stradal. Asta e o chestie folosită în ceva ce poartă numele de Dicâr și aici sunt practic cele 99 de nume ale lui Allah. E un suvenir destul de drăguț. El mi-a zis că e din Fildeș, nu cred că e din Fildeș la Bania. Și cam așa arată moscheea. Mi-am luat și chestia asta ca să marchez vizita mea pe aici. Și haideți să luăm câteva cadre și din interiorul acesteia. Tocmai aici am pătruns și în interiorul moscheei, mai exact în grădinile acesteia. Așa se prezintă. Este destul de frumoasă combinația asta dintre verde și alb. Și totodată vreau să ajung în față, să pot să obțin o vedere frontală a acesteia. Minaretul este absolut superb. Dacă ați fost prin Marrakech, sigur ați văzut ceva similar la Palatul Cotuiaba, am uitat exact cum se numește. Important e că am ținut minte măcar unde e. Văd că e destul de gol.
Ar trebui să fie lume, că e prânzul și e duru aici, dar nu întreabă pe nimeni că s-ar ruga la ora asta. Cam așa se prezintă. Uitați-vă cât de frumos este decorată și este de-a dreptul imensă. O, albi! Am mai văzut și o turiști albi, în sfârșit, astăzi. Credeam că sunt singurul pe aici. Dar văd că sunt cu un ghid, deci ei sunt cu o ghidă. Eu sunt singurul care merge singur pe aici de Panchist. Dar ăsta este și farmecul. Uitați cât de frumoasă este arhitectura acestei moschei. Personal, v-am spus, nu face cât Moscheea Divinității pentru mine. Văd că aparent este destul de închisă sau poate nu-i găsesc eu intrarea, oricum are o formă mai ieșită din comun. Da, pe aici trebuia să intre în grădinile interioare, dar văd că ușile sunt închise. Haideți să vedem ce putem să facem. Deci pare că e renovare, dar nu înțeleg de ce o renovează, pentru că e în stadiu destul de bun. Dar aparent am făcut un tur complet și nu pot să pătrund în grădinile interioare. Și nu e nici nimeni care se roage, pentru că teoretic ar trebui să fie cineva care se roagă, măcar în preajma ei, în cauza faptului că ar trebui să fie rugăciunile de prânz la ora asta, alea din mijlocul zilei. Dar, da, ei, măcar am văzut-o din exterior și partea cea mai bună, ne apropiem și de locul unde urmează să mănânc. Pentru că astăzi vom încerca un restaurant foarte, foarte tradițional, care mi-a fost recomandat, cu prețuri foarte, foarte mici și fără clientela vestică, să spun așa, pe care o găsești la restaurantele din Almaty. Așa că, încă vreo 15 minute de mers pe jos prin soarele ăsta dogoritor și vom vedea și cum e treaba cu mâncarea pe aici. La capătul străzii ăsteia e restaurantul, deci cam așa arată o stradă în partea mai nouă a orașului Dakar și totodată văd că pe aici a început să apară și asfaltul, deci e destul de promițător. Partea asta a orașului poartă numele de Plateau și aici există o diaspora foarte mare de libanezi. Practic sunt două țări și au diaspora în Senegal, Vietnamul și Libanul și aici sunt mai mulți libanezi. Vezi mai multe shawarmerii, alea. Totuși eu sunt în căutare de mâncare tradițională. Simt că mă topesc, efectiv, sunt 40 de grade. Uitați un libanez, ăștia mai deschiși la piele, așa ca mine din Liban. Deci mai vezi puțină diversitate. Și tocmai ce am ajuns la restaurantul despre care vă vorbeam. Astăzi vom încerca dibi, care e o mâncare de-a lor tradițională, practic miel la grătar cu anumite sosuri. Și vom bea un suc tradițional ce parte de de bisap, care e suc de hibiscus. Aștept să-mi ia comanda, văd că mi-au adus niște aperitive, să le încercăm și pe astea. Și haideți să vedem cum va fi experiența. Și cam așa se prezintă prânzul meu, arată genial. Chestia asta se numește dibi, sunt niște cotlețele de miel într-un sos de muștar. Pare să că e și o salată și niște cartofi prăjiți. Astea au fost niște aperitive, mi le-au dat ei. Acestea sunt ca niște cornulețe cu ceva carne. Aici e o salată, ăsta e un sos, nu știu exact ce. Și ăsta este bisap, băutura lor tradițională, un fel de suc din hibiscus. Așa că, cu astea fiind spuse, poftă bună, de fapt, mie poftă bună, iar pe voi vă aștept data viitoare. Până atunci, toate cele bune de aici. Uitați aici, broaște, capete de maimuță.